Salut! Lasă pentru o secundă greutățile jos și hai să-ți arăt ceva. Luna aceasta, atât în magazinul nostru de la Unirii, cât și pe site, avem brandul lunii. Brandul din această lună este Ghost, având 15% discount la toate produsele Ghost. Începem cu Ghost Whey Protein, izolatul din gama lor de proteine, un gust fabulos, doar încearcă-l și o să vezi despre ce vorbesc. În continuare, din gama lor avem Ghost Legend, pre-workout cu cafeină. Pe lângă faptul că are citrulină pură, nu malat, ceea ce este un avantaj destul de mare, are 250 de mg de cafeină, ceea ce este arhi-suficient pentru antrenamentele tale. Tot în gama de pre-workout-uri, Ghost Pump, varianta de pre-workout fără cafeină, ideal pentru antrenamentele de seară. Aveți 6 grame de citrulină pură, 3 grame de arginинă și 2 grame de taurină, plus un gust fabulos. Am ajuns și la finalul acestui videoclip. Am uitat de gustul vegan. Ca și ingrediente, este compusă din mazăre, semințe de dovleac și pepene roșu, făcând o alegere foarte bună ca și proteină vegetală și, ca de obicei, cei de la Ghost, cum ne-au obișnuit, este foarte bună la gust. Dacă de mult doriți să achiziționați un produs de la Ghost, fie că proteină, fie pre-workout, acum este momentul oportun, cu 15% discount atât în magazinul fizic de aici, de la Unirii, cât și pe site. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să dai un like, un share, un follow. Până data viitoare, pe noi ne găsești pe Bulevardul Dimite Cantemir 2B și pe nutrilem.ro, magazinul online.